Asta este ipoteca care merge spre telecabină. E o intersecție undeva mai încolo, după aia la stânga o ia ipoteca mai abrupt spre telecabină, dar nu se vede orașul de sus, trebuie să iau telecabina. Și nu știu dacă o să reușesc să merg, pentru că e departe, mi-e frică. Oricum mi-a zis un domn că s-au anunțat ploi acum peste vreo oră în Brașov, așa că cred că o să merg spre gară. Uite, și aici, vai, e super. Așa. Aici sunt niște rătăcini, nu știu. Da, nu merg, pentru că nu mi-e teamă, vine ploaia, bine îmi pare. Aici se vede orașul, da, e super,